dimensiunea separării și dimensiunea întregului. Aici, în zona de experimentare, în această etapă, omul parcurge un joc și o călătorie în separare, experimentează, explorează, funcționează din această separare. Ei bine, această separare are parametrii ei, legile ei de funcționare, mecanismele ei, matricea ei. În această matrice a separării sunt amplasați oamenii, le se dau regulile jocului și ei încep să se plimbe ca niște mici jucători ghidați cu informație integrată în ei de funcționare, se dau comenzile și ei execută. Încep să se miște ca niște mititei jucători sau roboței care funcționează conform jocului. În acest joc al separării există reguli, există instrumente, există ADN cu informația integrată, da? Inserată, mai curând zis, și se dă drumul la joc. Toată lumea percepe, vede prin aceleași filtre realitățile, simte, gândește, există. În acest spațiu al separării se dă voie la joacă. Jucați și toată lumea se joacă cu jucăriile care sunt aici, ca într-un spațiu de joacă. Și te joci cu jucăriile de acolo din spațiul respectiv, care sunt puse la dispoziție. Există un alt spațiu de joacă al întregului, care are alte reguli, care are alte jucărele, în care jucătorii funcționează diferit, conform cu legile de acolo, cu ordinea, cu funcționalul și cu, e mult spus, conștiința întregului și conștiința separării. Mai curând spus, conștiința dă la manifestare sau permite manifestarea jocului sau existența spațiului de joacă și a jocului. Dar pare că ești conștient. Ți se lasă o iluzie a conștiinței de sine ca să poți să te joci și să te identifici. În separare ești joci cel mai frumos sau mare joc al identificării. De ce? Pentru că în separare nu ai nimic. În separare ești golit. În separare jocul se dă între două tabere, există și o dualitate în această separare, bineînțeles, nu e numai dualitate, este multiplicitate. Este dualitate, trinitate, patrulalitate, toate atele. Ok? Și aici sunt mai multe părți care zice că formează un întreg, care formează un sistem, care formează o matrice, care formează
un construct, da? Pentru că în separare constructul este format din mai multe părți. În întreg, constructul este o singură ființă, un complet. Este una. În separare sunt multe părți lipite între ele cu tot felul de adezivi, cu tot felul de kituri, cu tot felul de lipiciuri, ca să stea împreună să se facă un constructul familiei, constructul tuturor sistemelor în care oamenii se mișcă, constructul om, organele sunt toate ținute într-un loc, toate, absolut orice formă de o casă se construiește piesă cu piesă, aici în separare. Și trebuie să fie mai mulți care gândesc, mai mulți care să aibă mai multe specializări, fiecare specialist pe fiecare domeniu, fiecare cu partea lui. Da? Aici, în separare, există o lege care îi zice legea colectării sau legea atracției, în care toți se bazează și sunt foarte fericiți când o măistresc sau o stăpânesc. Și aici binele și vârful de top este să fii un bun atractor, un bun colector. Cu cât ești un bun colector, cu atât ai mai mult din toate sau din câte vrei să colectezi sau din câte ți se permite în funcție de ce scrie pe grila ta de joc. Pe dreptul tău de aici din jocul separării. Ok? Bun. Și aici ziceam că sunt două rubrici sau două categorii. O categorie de, să zicem, de oameni, da? O categorie de oameni care au venit cu informația de gol, care nu mai au conectare cu sursa, ei sunt conectați la sursa separării și sunt cei care, ca și cum în esență, în profunzimea lor nu au nimic, sunt goi-goluți, ca și cum nimic. Și sunt cei care, ca și cum au fost în conștiința întregului și au venit să se joace în separare și ei sunt ținta celor care veniți cu informația separării, care n-au nimic, da? Sunt cei care au avut totul și sunt cei care nu au avut nimic. Și se întâlnesc aici, în acest joc al separării, cele două echipaje. Și s-a început jocul și s-a dat play și ce să vezi? Cel care a avut din conștiința separării că vrea și el să joace jocul ăsta și el este dezbrăcat, desfăcut, atacat, îi se ia tot, este agresat, este lovit, este o victimă, fără putere, pentru că îi se iau toate așa zisele putere, adică tot ce a fost el în întreg, tot constructul de întreg, îi se ia prin legea atracției, prin legea multe legi care sunt în acest așa zis univers, dar este doar o secvență, este doar un spațiu la care oamenii zic univers, adică funcționalul, da? În care omul se desfășoară, zice că sunt legi universale. Da, sunt legi universale, dar este pe o secvență. Secvența separării, care este doar un pixel în creație, aici unde noi suntem și percepem ca oameni, adică ce se percepe ca om, că tu cu știință ești în tot și poți percepe orice dimensiune, orice creație, orice univers și tot ce este. Depinde cât de
de tare ai venit să joci jocul separării sau nu, cu identificări și cu luptă de putere și moarte până la moarte, sau și pe repeat de 1000 de ori, sau ai venit doar în vizită de lucru. Bun. Revenind la cele două tabere, aici există codul de furt, este deschis, codul de vrăji, vrăjitorie, să-ți ia tot, să-ți ia dreptul de viață, să-ți ia destinul, să-ți ia banii, să te înscrie într-un sistem și să te supună și să-ți ia tot, să-ți ia energia, să-ți ia sursa, să-ți ia vitalitatea, să-ți ia organele, să-ți ia casa, masa, banii, tot, și aici, toate jucăriile de aici și tot ce ai văzut vreodată, da? Și jocul în această separare pe care s-a dat play a fost, haide să, ăștia fără sursă, să-i înghită pe ăștia cu sursă și eu venit, hai băieți, hai terestri, hai extraterestri, nu contează, hai să ne jucăm. Și au venit jucătorii aici să se întâlnească pe același teritoriu, pe același front și zice, la luptă să câștigăm teritorii, să câștigăm țara aia, să câștigăm lumea, să câștigăm pământul și alte galaxii, că nu ne ajunge numai pământul, planete, să ne mutăm pe alte planete și să facem și să dregem și să avem și noi să fim cei mai puternici. Aoleu. Și astfel a început o luptă de putere. Și cei care n-aveau au vrut să aibă. Și a început să-și pună și ei să fie frumoși, să fie și ei luminoși, să aibă, să fie și ei buni, dar înăuntru nu puteau să fie, dar pe deasupra păreau și erau foarte satisfăcuți că au devenit și ei ceva. Și a început să se facă școli, specializări, pregătiri, să fie toți buni, să fie toți talentați, să aibă meserii, să fie special recunoscuți, validați. Sunt și eu din întreg, sunt și eu așa, uite ca ăla, am și eu aia, am și o casă, am și o mașină de șmecher, am bolit, am și eu, da, fac și eu parte din grupul de elită. S-au creat caste, s-au creat sisteme, s-au creat religii, s-au creat tot. Ca să aparții, să te supui, să vrei putere, să primești și tu un rol, să primești o funcție. Mamă, cine ești tu dacă ai funcție? Cine ești tu dacă ai funcție? Oricum, aici ești trecător, dar te-ai jucat în funcție și mori cu funcția de gât și toți te recunosc ce funcție a avut nenea tante aia. Dar tot mort ești. Dacă ai trăit, ai fost în funcție, ai fost colector de putere. Toți cei care sunt în funcție, care sunt mari vedete, care sunt vipuri, de toate felurile, pe toate sectoarele, sunt colectori. Și ce să vezi, le zice acolo la vedetele alea mari, că și-au vândut sufletul, nu? Cui? Se pare lui. Bine, au alte nume, da. Sunt tot date de aici, tot create, sunt tot egregori creați în care să se dișarte, să se verse, cum se zice, părțile desfăcute de pe cei care au venit cu construiți din plin și desfăcuți aici, care să experimenteze asta. Da. Marile puteri, regii, reginii, conducătorii, toți la care, vipurile astea, idolatriile astea, toți la care mai mulți oameni s-au uitat și s-au dezbinat, s-au desfăcut și au plasat în acel câmp de putere colector.
au rămas fără putere și se întreabă, bă, dar eu de ce n-am, de ce nu pot, de ce nu? Pentru că puterea ta e plasată în partea cealaltă, pentru că așa e jocul, că orice putere o ai, nu o ții decât o perioadă și mai este să fac vrăj, să predau din generație în generație, din tată în fiu, din mamă în fiică. Mai departe ți se predau puterile. Tot ce s-a colectat îți dă moștenirea. Moștenirea nu numai casa. Atenție, cei care primiți moșteniri, vedeți că primiți tot, nu doar locuința sau materia, primiți toată informația istorică pe care o colectat-o străbuneii, da, din istorie, cu toate așa zisele karme de aici. Karmele sunt mixajele și acest joc de putere între bine și rău, între lumină și întuneric, între am și n-am, între ăla care e însuflețit, zice aici, și cel neînsuflețit zice tot aici. Sufletul mai puțin poate experimenta aici, care ați venit să experimentați. Puteți doar prin conștiință pură să vă conectați cu sufletul original. Sufletul nu este aici, în dimensiunea asta. Oricâte suflete visozezi că sunteți sau că sunt aici, atâta timp cât ești identificat cu separarea, nu iese niciun suflet. Sufletul nu are frecvență așa de joasă. Aici este o frecvență mai joasă. Jocul se joacă pe frecvență joasă, pe frecvență de distrugere, pe frecvență de separare și de dezbinare și nu are sufletul. Cum sufletul este din conștiința întregului mai sus. Poate funcționa și poate exista ca frecvență. Aici sunt doar niște energii de o anumită frecvență de lumină create artificial, ca să zicem că există suflet în separare. Nu există. Dar e ok, puteți să credeți că există, puteți să sperați, să vă iluzionați că există. Dar dacă sunteți cu adevărat căutători, cercetători, faceți un efort și descoperiți prin voi înșivă care e adevărul. Nu trebuie să luați ce zice nimeni. Fiecare povestește și exprimă din călătoria sa, din profunzimile sale, dacă o ajuns pe acolo. Și acolo poți să vezi adevărul, prin asta poți să vezi adevărul de dincolo de tot. Și să te vezi tu cel real și autentic și cel măscărici de aici, din joc, dar asta este asumare. Nu dăm cu piatra nici într-un jucător, nici într-o dimensiune sau pixel din creație. Ele sunt, le onorăm, unele ne plac mai mult, unele mai puțin. Trebuie să ajungem să nu ne placă niciuna și nici mai mult, nici mai puțin. Plăcerea este creată aici ca să controleze și să dezbine și mai tare și să râvnești și mai tare și să vrei și mai tare plăcere. Și este inserată pe corpul fizic, este o iluzie. Corpul fizic nu, prin el însuși nu cere plăcere, însă ceva din joc vrea plăcere și unii sunt înnebuniți după plăcere, fac moarte de om de plăcere sau, da, moarte de om în sensul că s-a ajuns că aici se practică tot felul de practici ca să obții plăcere, minți, manipulezi pentru a obține plăcere. E cea mai dulce aici. Plăcerea și banii sunt amplasate, opuse aici, tot pe un centru energetic pe om și omul simte în același centru și plăcerea banului și plăcerea fizică sau alte plăceri, sadisme și plăcerea de a ucide și plăcerea de a
a fi cineva și toate plăcerile sunt într-un singur loc și bineînțeles că este un șef al plăcerilor la care se supun toți cei care vor plăcere, pentru că trebuie să transcenzi plăcerea ca să poți să fii plăcere. Una e să fii colector de plăcere, să râvnești la plăcere, și una e să fii plăcerea. Tu când ești plăcerea nu mai este nicio dorință de plăcere, ci este. Plăcerea este. Este foarte diferit. Deja sunt alte secvențe. Bun. Revenind înapoi la acest joc identitar, atâta timp cât te identifici cu unul din cele două aspecte ale jocului și încă ești prins, odată ți se iau puterile și cedezi, și cu cât ești mai plin, cu atât vei fi mai tare atacat și cei care din partea opusă, cei goliți, te vor prinde și vor veni pe tine acolo și te vor înghiți. Da? Schema este ca să integrezi ambele aspecte ale jocului pe care ai venit aici, că dacă ești aici, ai apartenență cu joc, ți-ai pus ștampila când ai intrat aici, știți? Ca la discotecă, odată țineți minte ăștia care sunteți mai de mult. Cum se punea ștampila la începuturi, când intram la discotecă, erau ștampilați pe mână, știe că ai fost la discotecă. Acum sunt alte ștampile mai avansate, direct înăuntru corpului, ești cipat, ești însemnat. Alte scheme sau alte însemnări cu tot felul de entități și tot felul de tatuaje, tot felul de simboluri. Toate simbolurile, absolut toate simbolurile sunt centre de colectare care duc energie într-un anumit egregor care colectează energie, putere, materie, orice e aici de colectat se colectează. Așa că de fiecare dată când deveniți atras magnetic de un simbol sau utilizați simboluri, voi descărcați energie și nu numai pe a voastră, și pe altora, că primiți epoleți și deveniți colector pentru colector mare. Da? Asta e jocul. Dar, încă o dată, nu-i nimica de... Atâta timp cât ești în joc, îl joci. Că te afli de o parte, de alta, la mijloc, nici nu contează. E un joc. Și jocul acesta se joacă până îl transcenzi. Da? Iar transcenderea nu se face jucând. Bine, poți să joci, dar cu scopul de a transcende sau să te faci că joci. Dar atâta timp cât ești identificat și consideri că ești jucătorul de acolo, vei fi jucătorul de acolo și te supui regulilor. Și atenție, unul este să te duci în direcție, să fii jocul ăla și să crezi că ești rolul de mamă, rolul de tată, rolul de specialist în nu știu ce, ce servicii ai, rolul de salvator al planetei, rolul de orice rol, de președinte, orice rol. Da? Atâta timp cât ești identificat cu rolul, vei juca rolul chiar pe repeat. Însă tu, când ai reușit să transcenzi rolurile, poți să te desfaci rând pe rând de fiecare rol. Și după ce te-ai desfăcut de roluri, începi să îți faci desfacerile de
toate informațiile, amprentările și toate schemele, că aici sunt multe scheme cu care ești prins, pentru că jocul este să fii prins în separare, jocul este să fii prins și bucățile tale să fie desmembrate aici, sau să vii o singură bucățică care să pună pe ea toate aceste bucăți. Deci sunt două aspecte și de la caz la caz, în funcție de compoziția fiecăruia, unii au să-și adune părțile și să-și transcendă separarea și să redevină întreg cum au fost. Alții trebuie să transcendă, să dea tot înapoi, adică să se desfacă de tot ce a pus pe ei. Bine, și într-un caz și în altul s-a pus pe deasupra identități care nu ești. Doar că diferența este că într-un loc tu, pe măsură ce te desfaci, stragi părțile acelea în tine și te reîntregești, și cealaltă parte de jucători sunt cei care trebuie să desfacă de pe ei tot ce au zis ei că au vrut să fie ca fratele lor, cel care avea, și apoi să rămână goi-goluți, să fie nimic, da, că este jocul pentru ei. Și după ce s-au făcut nimic, înapoi goi-goluți, să se întoarcă și să se reumple, că și ei au și conștiința plinului, și să se întoarcă înapoi în conștiința plinului din ei, da? Dar pentru asta trebuie să vrei, ăștia care sunt colectori, ăștia alți care au simțit suferința și durerea desfacerii de părți din întreg din ei mai ușor își fac această evoluție și sunt împinși de suferință, pe când ceilalți care au colectat și deodată ei din nimic au început să aibă palate, să aibă mașini, să aibă gagici, să aibă, ce să zice, da? Să am, să se simtă puternic, apoi ăștia mai greu să desfac. Pentru că e dulce puterea, că atâta au tras ei să aibă putere și acum când au putere, bine, și putere gotică și creată și lipită, pentru că ei nu au colectat din întreg ca să se simtă întregi. Ei au colectat să se simtă cineva puternici, adorați și validați. Eco style. Și atunci nici nu se văd. Ceilalți se văd mai ușor și acceptă mai ușor pentru că au unii încă o amprentă de iubire, de bunătate, de smerenie, de empatie și de fraieri ce sunt, da, bine asta, da? Și au și iar ceilalți nu, ei au râvnă de putere și în ochii ei lor strălucesc puterea și să aibă, să posesioneze. Nu contează că nu e al lor, nu contează, să aibă. Și acum, da, toate mecanismele, că-i pe Feng Shui, care atrage și să colectează, că-i pe vrăjitorii, pe vrăjii, pe magie neagră, pe magie nu știu care, că-s pe toate sistemele astea care toate fac control și elite și toate alea ce ori mai fi, toate, să aparții, să ai funcție, ca să ai cine ești tu, când apari tu ca cocoșul îmbrăcat în costum Armani și cu bolidul și cu pantofi de așcănuți. Mai, cine ești tu, măi, cine? Altceva. Și atenție, poți să porți toate astea, dar din ce spațiu le porți? Da, e frumos să ai un lucru de calitate, este minunat. Nu, nimic de zis. Dar din ce spațiu, de onorare sau de posesie faci asta? Onorezi acel lucru sau îl pui pe tine să te spoiești, să pari altcineva, sau îl pui din dragoste de tine, pe tine, că te iubești și îți place să ai lucruri frumoase și ți-i drag de tine.
Astea sunt două jocuri interesante. Dar nu-i nimic. Nu-i nimic, ce dacă tot ce-i rău o să treacă. Nu-i nimic, cad și iar mă ridic. Frumoasă melodie, vă recomand să ascultați ca să vă amintiți cine sunteți aici. Așa că, frumos joc. Nu că unii sunt buni sau unii sunt răi. Nu că sistemul ăla nu știu ce face și sistemul ăla nu așa. Da, s-au luptat aici ca să-și păstreze puterile. Aici cât ești în această secvență și cât va fi funcțional pe pământ și nu doar pe pământ, această secvență își va fi activ, așa se va funcționa. Nu ai cu cine să lupți, nu ai ce să faci, decât să faci transcenderile de dincolo de transcendere. Cine înțelege, bine. Cine nu, tot bine. Așa că cum îi zice, ciocul mic și joc de glezne. Ăsta e jocul. Fiecare pe unde este, fiecare cu ce piese se joacă, fiecare ce alege și fiecare unde este. Însă, toți cei care aleg să termine acest joc, îl vor termina. Toți cei care aleg să continue acest joc, îl vor continua. Până într-un punct când se va termina. Cu onorare. O zi în sine.